Atunci când apar gândurile sau profilarea la orizont a răcelilor, a gripei, trebuie să te gândești la trei aspecte egale ca importanță: la prevenție, la tratament și la ameliorare. Prevenția înseamnă o imunitate robustă și care se construiește în timp, cu fiecare alegere de dietă, cu hotărârea de a respecta somnul, odihna și cu evitarea situațiilor stresante din punct de vedere metabolic, fizic și psihic. Acestea stau în puterea ta, însă întâlnirea cu anumite virusuri de multe ori nu poate fi cunoscută sau evitată, așa că este înțelept să te prezinți pregătit, cu imunitate bună, cu remedii eficiente în a combate severitatea bolii. Din cauza dietelor deficitare sau a generării în exces a radicalilor liberi, puterea de apărare a organismului scade, iar primele semne sunt oboseala în exces, culegerea răcerilor de peste tot, sezoniere și ulterior afecțiuni mai severe și cu durată prelungită. Pentru a îmbunătăți acest aspect, din cele mai vechi timpuri și în toate civilizațiile de pe pământ s-au folosit produsele apicole, precum mierea, propolisul, ce sunt cunoscute pentru proprietățile nutriționale de tonifiere la nivel general, de stimularea imunității, dar și ca antibacteriene și antivirale. La fel de veche este și arta folosirii ceaiurilor pentru ameliorarea simptomatologiei respiratorii și, mai nou, asocierea unui jucător important în imunitate și anume vitamina C. Faunus Plant ne ajută în situații de imunitate slabă și infecții respiratorii cu pachetul răceală și gripă, destinat întregii familii și care conține tinctura de propolis produsă cu o rețetă naturală unică, un amestec de ceaiuri cu tropism respirator, siropul cu miere și propolis și vitamina C lipozomală cu absorpție superioară și eficientă la nivel celular. Aceste componente de proveniență naturală și cu prelucrare manuală sprijină funcționarea și apărarea sistemului respirator, întăresc imunitatea, combat înmulțirea și virulența agenților patogeni. Puterea acestor remedii vine și din combinația de ingrediente, crescând astfel eficiența fiecăruia în parte, dar și a fitocomplexului. Se produce astfel un efect superior față de fiecare component dacă este folosit separat. Pachetul este format din 4 remedii naturiste: ceaiul respiratorus cu amestec de 7 plante medicinale consacrate, precum cimbrișorul, pătlagina, pinul, scaiul vânăt, sânzienele, gălbenelele, menta, ce se constituie într-un fitocomplex cu efecte expectorante, antitusive, antispastice, antiinflamatorii, antiseptice și de reducere a disconfortului ce apare la nivelul căilor respiratorii superioare și inferioare. Tinctura de propolis, un bun imunostimulator ce ajută la tratarea infecțiilor. Siropul cu miere, propolis și plante medicinale, ce ajută la funcționarea normală a aparatului respirator și reduce disconfortul căilor respiratorii, calmează tusea. Vitamina C lipozomală, cu o concentrație mare de vitamina C, care se absorbe mai eficient și reduce oboseala, facilitează recuperarea rapidă în caz de răceală și gripă, crește imunitatea și nivelul de energie. Pachetul este conceput pentru o cură cu durata de 36 de zile, însă se poate folosi și pe timp îndelungat pentru efecte de lungă durată.